dragilor! După cum ați văzut în secvența ce a fost filmată mai înainte, am vopsit un tavan în 1 minut și 20 de secunde. Deci, cred că este cel mai urât clickbait ce este posibil. Asta este o prostie și am lăsat așa titlul. Sper să înțelegeți că este absolut imposibil să vopsești un tavan, indiferent că este de 1 metru pătrat, nu mai vorbim mai mare, într-un minut, pentru că a vopsi nu înseamnă numai a sufla vopseaua cu pistolul. Și de fapt ce ați văzut în video a fost doar amorsa, să îi spunem, sau mâna de imprimare, pentru că aici ganța așa se folosește. Este mult mai densă, este exact ca și vopseaua, mâna de imprimare, dar nu este vopseaua. Vopseaua urmează să fie dată după aceea încă 2 metri. Deci 1 minut și 20 de secunde, dar de fapt este mult mai mult. Imaginați-vă că dumneavoastră ce m-ați zugrav în casă, acela va trebui să repare întâi, care dă o mână de glet, așteaptă să se usuce, iar o mână de glet, iară se usucă, iar o mână de glet, 3 mâini de glet obligatoriu. Cam în orice reparație, după care va trebui șlefuit, după care va trebui amorsat cu o amorsă, după aceea vopsit. Deci este mult mai complicat și mai lungă operațiunea. Când vi se vor spune baliverne din acestea că în câteva minute vă termină de vopsit un tavan sau un perete, să știți că sunt baliverne. Acestea sunt povești și nu există așa ceva. Vopsirea în sine durează mult mai mult și este puțin mai complicat, deoarece este timpul de uscare care trebuie respectat și începi să faci, chiar dacă ai terminat cu retușurile și cu toate reparațiile, va trebui să aștepți. După fiecare operație aștepți. Ai dat prima mână de amorsă, nu știu cum să-i spun în românește exact, că nu este amorsa propriu-zisă. Amorsa este cea pe bază de rășini în general sau de latex care fixează suportul vechi. Asta nu este amorsa aceea, asta este vopseaua de imprimare, să spunem așa, care conține și ea niște rășini de aderență și este asemănătoare cu vopseaua. Deci este simplu, așa pare simplu, dar totuși operațiile sunt mult mai lungi. Eu sper să vă placă acest video și vă mulțumesc pentru vizionare și numai bine vă doresc. Sănătate!